interesează totul ce se petrece în jurul meu. De ce îl văd plângând pe tata când cântă despre tatăl său? De ce? De ce? De ce tot se vorbește lumea pe încă viață scurte, dar nimeni nu ne poate spune în comparație cu ce? De ce? De ce? E o simplă întrebare, dar să o înțeleg mai e un pic. Mai e. Până mă voi face mare, acum nu înțeleg nimic. De ce? De ce pe tata l-aud cântând precum că bea non-stop, dar niciodată nu l-am văzut să bea și el măcar un strop? De ce? De ce? De ce ne trebuie 2 ani pentru a învăța de la părinți cum se vorbește, iar 50 să ținem limba după dinți? De ce? De ce? E o simplă întrebare, dar să o înțeleg mai e un pic. Mai e.
hop și așa, la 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 la. Hop, șa, hop și așa,